Salutare dragi prieteni și bine ați revenit pe canalul Pescuit Constant. Iată că iarna a sosit, așadar a venit și vremea răpitorilor. Astăzi vom face împreună o partidă scurtă de pescuit la spinning, cam de aproximativ 3-4 ore. Mă aflu pe unul din canalele sălbatice din apropierea orașului Galați, mai precis pe canalul Călugărului. Peștii ținta ai partidei de astăzi vor fi șalăii, dar desigur nu mi-ar displace să intre și ceva biban și poate de ce nu o mârliță. Deoarece temperaturile de afară nu sunt tocmai blânde, cam 1-2 grade în momentul de față și vânt destul de puternic, cam de 20 de km la oră, am decis să fac intro-ul partidei în mașină. Pe scurt, astăzi voi aborda un pescuit de finețe, voi încerca să pescuiesc cu gramaje destul de mici, cam de 2-3 grame și cu gume de dimensiuni reduse, mai precis cam de 5-6 cm. Haideți să vedem dacă reușim să păcălim împreună câțiva pești și să ne bucurăm de o partidă cât mai reușită. Iată și primul șalău al partidei, prins chiar la prima aruncare. Cum timp de o oră nu am mai avut niciun atac și dacă tot s-a potolit vântul, este timpul să încerc să fac câteva aruncări și de pe pod pentru a vedea dacă reușesc să păcălesc câțiva șalăi din această poziție. Cum ar trebui să recuperăm nălucile în această perioadă la șalău? În primul rând, după ce aruncăm, trebuie să lăsăm ca jigul să ajungă pe substrat, să întindem firul și urmează să recuperăm destul de lent, cu mici pauze, pentru a da timp peștilor să atace năluca pe care le-o prezentăm. O mare greșeală pe care o văd la pescarii din zonă este aceea că folosesc năluci de talie mare, cu gramaje destul de mari, de 5-7 grame, poate chiar și mai mult, și le recuperează destul de agresiv în apă. Ei bine, în această perioadă nu este recomandat să pescuim așa, ci mai degrabă să folosim năluci care să poată fi recuperate încet, astfel încât să dăm peștilor timp ca năluca să fie atacată. Iată și un nou drill cu un șalău. Din nou, prima aruncare, primul atac. Hai să vedem cum fac astfel încât să-l scot, că distanța este destul de mare până la apă și nici nu prea am pe unde să cobor. Iată și al doilea șalău al partidei, care dovedește încă o dată că schimbarea locului în pescuitul la spinning poate fi una mai mult decât benefică. Lanseta pe care o folosesc astăzi este Delfin Zandera de 2 și 10, o lansetă cu putere de aruncare cuprinsă între 3 și 21 de grame, cu acțiune rapidă. Este o lansetă extraordinară pentru pescuitul cu gume armate cu gramaj mic, fiind foarte senzitivă, transmite foarte bine informația și astfel
putem identifica foarte ușor tipul de substrat. Este foarte important ca în pescuitul la jig să simțim diferențele de adâncime, zonele în care agățăm, pragurile și așa mai departe, pentru a ne da seama în permanență unde pescuim. De asemenea, firul pe care îl folosim este foarte important. Astăzi am mizat pe Daiwa G-Braid 8X de 0,10 mm. În mod normal aș fi pescuit cu 0,06 mm, dar vedeți ceea ce fac, că ridic peștele în fir de la o înălțime destul de mare, așa că am preferat să aleg un fir mai gros care să îmi ofere o rezistență mult mai mare. Prieteni, iată că partida noastră s-a încheiat. Am rezistat eroic timp de 3 ore, în ciuda vremii destul de reci și a vântului puternic. Am reușit să prind 3 șalăi. Nu am mai avut niciun atac pe lângă aceste 3 prezentări. Oricum, eu aș zice că a fost o partidă destul de reușită și cred că mâine voi reveni pentru încă una, tot așa timp de 2-3 ore. Nălucile care au avut succes astăzi au fost următoarele. Primul pește l-am prins cu un copito destul de mic, de 5 cm, armat cu un jig numărul 4 de 3,5 grame, iar următoarele 2 gume au fost de la Mikado. Este vorba de cunoscuta gumă Mikado Fish Hunter, tot de 5 cm. Una din ele am armat-o cu un jig de 3,5, iar pe cealaltă cu 1,75 grame, profitând de un moment în care vântul bătea mai puțin. Aceasta este și a doua gumă. Nu pot spune că astăzi peștii au avut o nălucă favorită, din moment ce am prins 3 pești pe năluci diferite. În mare parte tiparul s-a respectat. Am mai avut aici o partidă iarăși destul de reușită cu 5 strapi și 2 atacuri ratate acum o săptămână. Atunci a plouat, efectiv nu am putut să filmez, dar oricum mă bucur că am putut să vin astăzi și să vă arăt câteva trăsături. Deci nu plecați nicăieri, pentru că mâine voi reveni cu o nouă partidă. Iată că am încheiat și a doua ieșire. A fost criminal de frig, nu am putut să stau decât 2 ore. Oricum, astăzi a fost o zi mai slabă,
Dacă ieri am reușit să prind 3 șalăi, astăzi am avut un singur strap și o știucă, să zicem, la care nu mă așteptam. Chiar mă mir că nu a tăiat firul, mai ales că nu am pescuit cu strună. Oricum, o surpriză mai mult decât plăcută pentru canalul Călugărul. Năluca care mi-a adus atacurile astăzi a fost relaxul pe care l-am folosit în partida de ieri. Peștii se pare că astăzi au preferat această gumă. Mi-aș fi dorit să mai fi rămas, dar cum vântul s-a intensificat destul de tare, cred că este timpul să merg acasă și să revin aici pentru o nouă ieșire atunci când vremea va fi una mult mai prielnică. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și în acest clip. Sper că am putut să vă prezint câteva informații interesante despre pescuitul pe canalele sălbatice din zona orașului Galați. Pe viitor vă invit să vizionați filmulețele de atelier pe care le voi face în această iarnă. Cum iarna este destul de lungă, sper că voi face cât mai multe clipuri în care să prezint diferite monturi, mumeli, năluci, tactici, fire și așa mai departe. Așadar, rămâneți aproape pentru următoarele clipuri în care voi dezvălui informații și ponturi destul de interesante legate de diferite stiluri de pescuit. Până data viitoare, vă urez tuturor fire întinse, spor cu pregătirile dacă tot este iarnă și dacă mai ieșiți la pescuit, nu uitați sloganul meu, pescuiți constant. Numai bine!